Gonna swim to the top of the waterfalls, into the waves of the shimmering light. She's gonna drag you to the shore, but you don't know who you are until you take your time. You're gonna take your time. Walking to the city with too many roads, you're not gonna know where to go. Just follow all the pretty lights. Așteptăm Miresa, mă simt bine. Mă bucur de faptul că afară nu mai plouă și se soare. Așa. Sunt cumva în grafic cu timp. Și cam asta. Sunt curios Miresa cum arată cu tuning-ul ei și la față. Ești fericit? Da, sunt. Mă bucur de ziua de astăzi. It can be shiny, tiny, strange and wonderful. And if you're doing it right, it's gonna get a little lonely without you. The only thing you need to feel is shaking hands with the man in the middle. Blah, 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 blah. Big talkers are talking, but you don't wanna hear. 'Cause one of these days, Cetățene Popovici Ioan Alexandru, de bunăvoie și nesilit de nimeni, luați în căsătorie pe cetățeana Nicorescu Maria Raluca? Da. Cetățeana Nicorescu Maria Raluca, de bunăvoie și nesilită de nimeni, luați în căsătorie pe cetățeanul Popovici Ioan Alexandru? Da. Iată, Dumnezeu revarsă peste voi har peste har și aduce această taină în inima și în viața voastră, ca pe o făgăduință împlinită și rânduită încă de când Dumnezeu a zidit lumea, că a zis Dumnezeu că nu este bine să fie omul singur pe pământ și atunci a rânduit bărbat și femeie. Și viața întreagă se desăvârșește în această formulă așezată de Dumnezeu de a se uni bărbatul cu femeia prin nașterea de prunci care încununează și împlinește însutit această făgăduință pe care voi ați făcut-o astăzi înaintea Sfântului Altar, că veți păzi legătura dragostei și a unirii între voi curată, neîntreruptă și cinstită până la sfârșitul vieții voastre, adică până la 100 de ani. Faptul că voi ați vrut să certificați această legătură dintre voi, această dragoste, faptul că voi ați dorit ca la început de căsnicie să luați și binecuvântarea lui Dumnezeu, înseamnă că ați primit sămânța cea bună și de la părinții voștri și de la bunicii voștri. Dar vedeți că la nunta din Cana Galilei, Hristos
preface apa în vin, adică dă sens și frumusețe vieții. Pentru că vinul veselește inima omului, spune în Scriptura Vechiului Testament. Deci veselia și bucuria o primim în viață în Hristos și prin Hristos. I gotta leave. Astăzi suntem așa într-un cadru mult mai apropiat nouă, pentru că avem aici niște miri deosebiți, Raluca și Alex. You've drunk it down and you spat it out. Nothing tastes like the things you had.